Că nu că ai trecut odată, trebuie să mai treci încă o dată în fața mea. Stai mă, montaj. Maria, crezi că ai făcut baldă suficientă? Cât să nu mai avem unde dormi? Nu? Mai e un pic de apă aici. Gata, mami? Hai, ieșim. Las că ne venim cu pilota cealaltă. Noroce. Hai, gata. Hai, afară. Hai Maria. Hai de afară. Da, e bine. Hai. Hai. Hai, gata, că ieșim. Hai. Și scoate fata de acolo. Haide mă, iese singur. Când să termină apa. Nu mai e foarte mult, da? Nu e tot în pat. E ca înghețat acolo, e înghețat căpșorul. Hai. Haide, fata. Așa un picuț aici, așa. Gata, gata, vata, gata, vata, gata, gata. Noroc că la noi și ca prosop mare, că altfel nu mai încăpeam deloc. Avem și noi. Să mă lenuia. Da, pe puși, da, da, da. Da, da, da. Gata. Gata. Pune repede pușcuticul. Da. Oh, băi, Gata. Ne îmbăcăm acum. Păpăm și un păcioal.